Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură atemporală, așa cum v-am obișnuit. O lectură fără limită de timp, pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, un lucru important și anume de care voi trebuie să țineți cont și anume faptul că voi vă construiți viitorul. Așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Săgetător. De asemenea, dacă nu veți rezona poate deloc cu mesajele din această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă pentru voi din cartea voastră natală. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Săgetător, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este energia voastră în acest moment în care urmăriți această lectură. Care este energia, dragilor mei, din Săgetător? Și avem energia Yin, o energie feminină, aici și acum. Dragilor, această energie Yin îmi vorbește tare mult de, cum am mai spus, de o energie feminină. Poate că sunteți într-o perioadă în care sunteți mai emoționali, aveți o intuiție mai bună sau care parcă, cum să zic eu, alte aspecte sunt mult mai importante pentru voi în acest moment, ca, de exemplu, creativitatea sau anumite teme care v-ar interesa mai mult decât în mod normal. Acum trebuie să știți că fiecare dintre noi, indiferent că suntem femei sau bărbați, avem atât energie Yin cât și energie Yang. Este adevărat că unii dintre noi avem poate mai multă energie Yin, da? Cum de exemplu sunt zodiile de apă, sau mai multă energie Yang, cum sunteți voi, de exemplu, da? Avem această energie masculină care este Yang și Yin care este o energie feminină. Pentru voi vreți să trăiți momentul, sunteți într-o perioadă în care aveți această energie, în care vreți să trăiți momentul la o intensitate mai feminină, cu acea intensitate, cum să spun, care ți-o dă emoțiile, sentimentele. Da, sunteți probabil într-o perioadă în care parcă nu vă mai interesează nici ce a fost și nici ce va fi. Vreți decât să vă bucurați de momentul actual și nimic mai mult. Și să vă bucurați de o formă foarte, aș zice, nu știu, poate unii dintre voi, ca să dau niște exemple, poate sunteți mai empatici vis-a-vis de persoanele din jurul vostru. Poate aveți mai multă încredere în propria voastră intuiție. Poate vă conectați mai mult cu ceilalți. Poate aveți o atracție magnetică față de cei din jurul vostru. Da? Poate că sunteți într-un moment în care îți aduce aminte că și tu ai nevoie de lucruri importante pentru tine, fără a fi egoist. Poate că cumva gândiți și analizați mai mult cu inima. Da? Ca să concluzionez. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Și începem cu viața profesională. Ce bine pentru dragii mei din Săgetător în următoarea perioadă în viața profesională. Și avem o regină de cupe, bineînțeles. Regina de cupe ne vorbește despre semne de apă, Rac, Pești sau Scorpion, iar pe partea asta a muncii se pare că un proiect ți-a reușit. A fost un proiect creativ, ce să vezi, așa cum bine vedem această energie Yin, un proiect care ție ți-a ieșit.
la nivel de carieră. Poate că, nu știu, ori vreo persoană nouă în viața ta te-a ajutat și ți-a devenit un bun aliat și te-a ajutat într-o problemă poate juridică legată de viața ta profesională, și chiar cu acest 6 de monede aici, a spune că s-a produs un echilibru, s-a produs o echilibrare de forțe în ceea ce privește viața ta profesională. Chiar dacă ai avut poate de rezolvat cu anumite documente sau anumite acte, indiferent că vorbim poate de un loc de muncă actual sau pentru un viitor loc de muncă, sau poate tu ai cerut anumite lucruri pe care tu le-ai considerat drepte să le primești, da? Avansări, nu contează, orice este legat de muncă, da? De viața asta profesională, cineva te-a ajutat ca să poți să faci acest lucru. Poate ai inițiat o cerere, ai făcut o cerere pentru a obține anumite, cum să zic eu, anumite lucruri pozitive pentru tine pe planul ăsta la carierei. Și cumva aici trebuie să vă spun că apare și un ajutor karmic, ca să zic așa. De ce? Pentru că 6 de monede îmi vorbește tare mult de îmbunătățiri, de creșteri, cu ajutorul altor persoane. Nu știu, poate chiar ai cerut o mărire de salariu sau poate vei găsi un job mai bine plătit, da? Și cineva te va ajuta. Este acea mână 6 de monede. De ce spun că este o carte cu energie karmică? De ce? Pentru că ce tu ai dat poate în trecut, ai ajutat poate pe cineva, cumva primești înapoi, chiar dacă nu primești acest ajutor de la persoana pe care tu ai ajutat-o în trecut. Da? Este acel a da și a primi. Dar pe partea asta, nu știu dacă Zodia Balanță vă spune ceva, Zodia Taur de asemenea. Dar pe partea asta a muncii trebuie să vă spun că lucrurile se vor echilibra și cineva își aduce aportul pentru a obține acest echilibru sau pentru a rezolva anumite probleme, nu știu cum v-am mai spus, la nivel juridic sau de documente sau de acte, da? Pentru că avem justiția. Ce ar mai fi de spus? Poate că dacă aveți propria afacere, apar niște colaborări, niște asocieri foarte bune, în care fiecare va pune strict atât cât trebuie pentru ca afacerea să meargă înainte sau pentru ca această asociere să funcționeze. Da? Mergem mai departe. Pe partea banilor avem luna. Ai economisit niște bănuți. I-ai pus deoparte. De ce? Pentru că probabil în ultima perioadă ai cam tot traversat posibil perioade de lipsuri, de ce nu, sau perioada așa de o stare mai tulbure așa din punctul ăsta de vedere financiar, iar asta te-a făcut să fii foarte econom și să stai tu liniștit să spui, dom'le, eu pun deoparte pentru că nu se știe ce se întâmplă și eu vreau să fiu pregătit. Lucrul de alminteri destul de bun, da? Nu e nimic rău în lucrul ăsta. Avem judecata. Avem deja 2 arcane majore. Judecata care spune în felul următor, că e posibil să vină niște documente favorabile din trecut, să aibă legătură cu o situație din trecut, cu niște documente favorabile. Și haideți să vedem ce ne spune și următoarea carte. Da, și tind să cred că așa o să fie. De ce? Pentru că mi întărește această regină de spade. Această regină de spade care îmi spune că banii tăi vor crește, cum să spun eu, vor crește, dar asta nu înseamnă că vor crește așa și nu se va întâmpla nimic. Am aici 2 variante. Pe partea asta a finanțelor, într-adevăr, apare ceva favorabil. Apare ceva favorabil, cum am mai spus, ori prin anumite documente favorabile în favoarea voastră, ori poate contracte care le puteți face relaționate cu banii, sau moșteniri, sau, nu știu, anumite sume de bani care vin cumva din trecut,
da? Unele dintre ele, și care vă vor stabiliza așa un pic. Faptul că avem această regină de spade, asta îmi spune că există cineva puternic care joacă un rol important din punct de vedere financiar în viața ta. Nu știu dacă zodiile de aer vă pot spune ceva. Balanță, Gemeni, Vărsător. Da? Așa că cumva aceste documente e posibil să depindă de această persoană. Așa că este un îndemn, pentru că această carte vine și cu un îndemn. Și acela de a vedea lucrurile totuși rațional, de a nu te lăsa purtat de val din punctul ăsta de vedere financiar. Da? Chiar dacă vedem noi că ai o energie yin, totuși folosește-ți intuiția. Da? Pentru că e la capacitate maximă și folosește-o pentru a nu cheltui impulsiv, a nu, cum să spun, a nu arunca cu banii în stânga și în dreapta, dacă tu consideri că simți că ceva nu funcționează, că ceva nu merge. Acum, ce ar mai fi de spus vis-a-vis de acest aspect al banilor? Probabil că e posibil să apară și o reconciliere cu o persoană cu aceste calități care le-am enumerat mai înainte, o persoană destul de rece, o persoană care în general este, cum să spun eu, fiind zodii de aer, indiferent că vorbim de Geme, de Balanță sau de Vărsător, sunt persoane care își folosesc foarte mult raționalul, inteligența, da? Așa că eu aș spune că dacă nu vorbim totuși de o persoană și vorbim de o situație, trebuie să ai o gândire independentă, trebuie să judeci imparțial și să-ți folosești totuși logica, rațiunea și implicit intuiția, ce-ți spune ție intuiția să faci. Da? Nu știu de ce, dar dacă vorbim de această persoană, este o persoană care nu se teme, mai ales când e vorba de bănuți, parcă nu se teme. Chiar și atunci când știe că o anumită decizie, știți cum e, ca ține o sabie în mână, sabia are două tăișuri. Dar cam e indiferent. Deci e ceva ce își asumă. Ori voi, ori persoana asta își asumă niște riscuri. Haideți să vedem, mergem mai departe. Mergem mai departe și pe planul ăsta amoros, da, pentru cei care sunteți într-o pereche. Cei care sunteți într-o pereche, dragii mei, trebuie să vă spun că în ultima perioadă posibil să fie apărut o reîmpăcare după o perioadă în care ați fost cam distanțați. Acum, ori că poate nu ați comunicat, ați avut ceva probleme și nu ați comunicat cu perechea voastră, ori poate pur și simplu distanțarea cumva a provenit, a fost o distanțare geografică, da? Dar, într-un trecut nu foarte îndepărtat, cumva aș zice că a existat o reîmpăcare, o reconciliere. Foarte multă pasiune, foarte mult atracție fizică va exista între voi, iar faptul că avem și pusnicul, totuși asta îmi spune că parcă se repetă istoria. Parcă se repetă istoria. Unii dintre voi sunteți într-o relație de asta de du-te vino, în care atunci când nu găsiți puncte comune de comunicare, fiecare o ia unul hăs și altul cea. Unul la stânga, unul la dreapta. Asta îmi spun cărțile. Adică
ce există de fapt între voi, cel puțin în această lectură, în acest moment ce îmi spun mie cărțile, există decât strict atracție fizică. Cumva parcă nu se reușește să se dezvolte mai mult de atât. Parcă încă nu se dezvoltă acele sentimente care în mod normal, pe lângă atracție fizică, da, pe lângă chimie, trebuie să existe și o conexiune sufletească, da, de sentimente. Cumva parcă nu există, pentru că pusnicul ăsta aici, practic, e exact ca și cum v-ați învârti într-un cerc. Deci, în momentul în care se satisfac anumite lucruri la nivel chimic între voi, pe urmă fiecare unul în stânga, unul în dreapta. Mie asta îmi spun cărțile. Asta e energia pe care au surprins-o cărțile pentru astăzi. Sunt curios să mai scot încă o carte. De ce se întâmplă lucrul ăsta? Pentru că nu există o 400 de cupe, dragilor, nu există o hrănire a sentimentelor. Nu există. Aici s-a instalat o rutină apăsătoare, o obișnuință apăsătoare. E ca și cum voi deja v-ați obișnuit cu această situație. Eu știu că după fiecare ceartă, în general, într-un cuplu, dar dacă există ori atracție fizică, cum bine vedem aici, ori sentimente, cumva, împăcarea este super faină, este super frumoasă. Dar aici există ca și cum mai zice, am de toate, chiar nu am nevoie de sentimente foarte mari. Adică vă complaceți practic în situația asta. Dar e ceva care se tot repetă. Și dacă din păcate sau din fericire pentru unii dintre voi care se vor găsi în acest mesaj, este ceva care parcă se repetă. Și în momentul în care am cerut această carte, mental am cerut să văd de ce se întâmplă acest lucru. Și acest lucru se întâmplă pur și simplu din obișnuință, în care fiecare dă ca și sigur, stai liniștit că acum stăm distanțați un pic, pe urmă iar ne împăcăm și mamă ce mișto e, și pe urmă iar ne despărțim și uite așa. Da, trebuie să vă zic că bine că acum fiecare își construiește, cum v-am mai spus încă de la început, fiecare își construiește viitorul cum consideră de cuvință. Și dacă la voi funcționează relația sub forma asta, păi și asta e, foarte bine. Da? Acum, depinde dacă ambele persoane își doresc poate acest lucru. Fiecare își dorește acest lucru. Acum poate să fie și o distanțare geografică și în momentul în care vă vedeți să fie decât această atracție fizică și nimic mai mult. Acum, pentru cei care sunteți singurei, avem un 9 de cupe, dragii mei. Ați traversat o perioadă foarte bună în a vă distra, în a cunoaște persoane noi. Și se pare că, cu Marea Preoteasă aici, ai avut ceva magnetic așa. Ai atras privirile. Tocmai de aceea ai atras privirile. Totuși, cu 400 de monede, cumva nu știu dacă ai atras privirea unei persoane, posibil ori dintr-o zodie de apă, mai precis pești, sau Capricorn, care ori e foarte posesivă, ori e foarte materialistă. Adică avem pe de o parte o persoană care are o posesivitate, e ca și cum ai zice, știi, dacă vrei să rămâi cu mine, vei fi numai pentru mine și pentru nimeni altcineva. Dar într-o manieră posesivă.
Sau, pe de altă parte, putem avea o altă energie dintr-un semn de pământ, mai precis Capricorn, care are o situație materială stabilă sau care își dorește foarte mult o situație materială stabilă și este posesivă strict pe partea asta a banilor. Sunt lucruri cu Marea Preoteasă aici care nu se spun, se gândesc, se știu, se cunosc, dar nu se spun. Acum voi trebuie să adaptați dacă sunteți voi sau dacă cealaltă persoană este. Da? Asta trebuie să o adaptați voi. Haideți să vedem ce ne spun spiritele animalelor. Maestru, și avem vulturul. Ce mesaj au aceste spirite ale animalelor pentru voi? Și spune în felul următor. Tu ești acel spirit călător care zboară în înaltul cerului și care lasă, cum să spunem, adevărul că voi sunteți considerați ca și zodie călătorii zodiacului, cei care, aventurierii zodiacului, cărora vă place foarte mult să călătoriți și în felul ăsta să deprindeți cunoaștere prin călătoriile și prin curiozitățile pe care voi le deslușiți de-a lungul vieții. Deci, tu ești un spirit călător. Trebuie să lași în urmă trecutul și pentru că ești ghidat de către acest spirit al vântului, da, al vânturilor. Înțelepciunea ta va inspira lumea. Este un mesaj care îmi spune foarte clar că vor veni în următoarea perioadă un vânt al schimbării. Va veni o perioadă de schimbări în viața voastră și asta nu va face altceva decât să vă facă mai înțelepți. Să vă facă poate să vă redescoperiți pe voi și acest spirit aventurier pe care îl aveți în interiorul vostru. Și în felul ăsta poate aceste schimbări pe unii dintre voi îi vor ajuta să se delimiteze de trecut și să trăiască aici și acum. Da? Pentru că am văzut foarte bine această energie a prezentului. Haideți să vedem ce ne spun și îngerii, ce mesaj important au pentru voi, dragilor din Săgetător. Dragii noștri îngeri, un mesaj, te rog. Un proiect creativ. Și era și normal că doar avem energie energie feminină. Deci, un proiect creativ. Sufletul tău e anxios, e nerăbdător să își exprime creativitatea. Îngerii te animează, da? Te susțin să-ți exprimi această creativitate și acea artă pe care tu o ai în interiorul tău. Expresia artistică alături de pasiune pentru viață nu va face altceva decât să-ți aducă fericire și să simți pur și simplu că trăiești. Aici este vorba, cred că mai mult, de aceia dintre voi care poate simțiți într-adevăr cu această energie feminină, simțiți să faceți anumite lucruri care poate au fost până în prezent la nivel de hobby. Sau, adică la nivel de pasiune așa trecătoare, nu știu, dau un exemplu, acum nu știu dacă este chiar cel mai bun, dar ca să mă fac înțeleasă, mi s-a întâmplat să folosesc niște termeni pe care mulți dintre voi nu-l cunosc și îl interpretează într-un mod eronat, într-un mod greșit. Deci, ce înseamnă a avea un hobby? Înseamnă de a face ceva care ție îți place să faci, care nu faci mereu, în tot timpul. Nu știu, unii poate le place din când în când să meargă la pește, dau un exemplu. Sau altora poate le place din când în când să facă o pictură sau să mai compună o melodie. La ei acasă, acolo, în intimitatea căminului. Da, cam asta înseamnă a avea un hobby, a avea ceva care nu faci în fiecare moment al vieții, dar atunci când simți nevoia să te relaxezi, faci
acel lucru respectiv. Îngerul cumva vine și spune, știi, toate aceste mici pasiuni pe care tu le faci din când în când te pot ajuta în primul rând, în acest moment le poți transforma, le poți face să fie în beneficiul tău. Da? Poate, nu știu, unii dintre voi le place să picteze, să cânte, să danseze, orice, fiecare avem, cum să spun eu, de exemplu, am cunoscut persoane care în timpul lor liber, atunci când vor să-și relaxeze creierii, să-și relaxeze un pic organismul, nu știu, poate se apucă și desenează ceva sau pictează. Da, este un îndemn pentru toți cei dintre voi care, de fapt, voi țineți un diamant neșlefuit în interiorul vostru. Și probabil că, tocmai pentru că aveți această energie un pic feminină, de yin, lucrul ăsta vă poate ajuta să scoateți mai mult din această artă, din această creativitate puternică care o aveți în interior. Și să o faceți cunoscută, da? Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență. Vă mulțumesc tuturor pentru like-uri, pentru distribuiri, pentru comentarii. Sunteți minunați și, desigur, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și încă nu v-ați abonat, eu vă aștept cu mare drag, ca de fiecare dată aici pe canal și, de asemenea, îndemnându-vă din același motiv, da, dacă ați rezonat sau dacă v-a plăcut, să nu uitați de like-uri, să nu uitați de distribuiri sau de comentarii. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc, multă lumină în suflete și în gânduri, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!